Salutare fetelor! Astăzi vorbim ce este o cremă. O cremă este un produs de îngrijire a pielii formulat pentru a hidrata, proteja și a trata pielea. Cremele sunt emulsii care combină apă și uleiuri, având o textură mai groasă și mai bogată decât loțiunile sau gelurile. Ele sunt create pentru a furniza ingrediente active direct în piele, asigurând beneficii specifice în funcție de compoziția lor. Componentele principale ale unei creme sunt faza aquoasă, care conține apă sau lichide cum sunt apele florale. Aceasta hidratează pielea și facilitează absorbția ingredientelor active. Faza uleioasă include uleiuri naturale sau artificiale, cele sintetice. Din naturale puteți găsiți foarte multe uleiuri, de jojoba, de migdale, squalanul. Cele sintetice acum sunt foarte des întocmite siliconii. Ce face faza uleioasă? Deci formează o barieră protectoare și previne pierderea de apă. Cei trei sunt emulsifianții. Aceștia ajută la stabilizarea amestecului de apă și ulei pentru a forma acea emulsie uniformă. Asigură consistența și stabilizarea cremei. Și 4. Ingredientele active. O varietate foarte mare sunt substanțele benefice asupra tenului nostru. De obicei sunt vitaminele, antioxidanții, acizii, peptidele, deci faza asta activă este foarte importantă. Adesea nevoile specifice ale pielei, cum ar fi hidratarea, antiînbătrânirea, calmarea iritațiilor, deci toate aceste nevoi le acoperă toată faza activă din creme. Și deci punctul 5 din ce este compusă o cremă sunt conservanți, fără ei nici de cum. Ce fac conservanții? Previn dezvoltarea microorganismelor și prelungesc durata de viață a produsului. Deci aceștia mențin siguranța și eficiența cremei pe un termen lung. Ce fel de tipuri de creme sunt? În primul rând sunt în funcție de scopul utilizării. Deci noi putem întâlni creme hidratante, ca scop este hidratarea intensă și menținerea nivelului de umiditate al pielei. Ingrediente pentru hidratare care se folosesc cel mai des este pantenol, glicerina, acidul hialuronic și factor natural de hidratare a pielei. Cremele anti-îmbătrânire au ca scopul reducerea ridurilor și îmbunătățirea fermității pielei. Ingredientele active sunt retinoizii, retinolul, bacuciolul, peptidele, vitamina C, vitamina E, cu efect de calmare, deci scopul calmarea pielei de iritație și reducerea inflamației. De obicei, în acestea creme ca activ avem extractele din plante, cum este muciselul, alantaina, ginkgo biloba și foarte multe încă sunt extracte, nu pot să le enumăr pe toate într-un video. Și cremele pentru protecție solară. Scopul acestora este de a proteja pielea noastră de razele ultraviolete, care acum sunt destul de dăunătoare. Ingredientele tipice din acestea creme sunt filtrele ultraviolete, fizice și cele chimice. Fizice sunt oxidul de zinc și dioxidul de titan. Aceste filtre sunt mai sigure decât cele chimice. Însă industria avansează, apar și filtre chimice care se zice că sunt destul de ok și nu trebuie să ne fie frică de ele. Sunt filtre chimice care nu sunt recomandate să le folosim, dar despre ele vom vorbi separat în modulul de protecție solară. Așa că, la moment, ceea ce trebuie să știți că sunt creme cu filtre chimice și filtre fizice. Optați pentru acelea fizice. Și cum totuși să alegem crema potrivită? Pentru a alege o cremă potrivită este esențial să cunoaștem tipul de piele și nevoile specifice ale acestuia. Este recomandat să citim etichetele produselor
și să ne informăm despre ingredientele active pe care le conțin acestea. Consultarea unui specialist, cosmetolog, dermatolog, beauty expert poate fi de asemenea foarte utilă pentru a primi recomandările personalizate. Și ca concluzie, crema de față este un element esențial în rutina de îngrijire a pielii, având un rol variat în funcție de formula sa. Alegerea unei creme adecvate, bazată pe cunoașterea ingredientelor active și a nevoilor pielei, contribuie la menținerea sănătății și frumuseții acesteia. Și cum totuși corect aplicăm o cremă? Un pic de cremă punem pe mânuță. Așa. Aplicăm pe toată fața, gâtul și decolteul. Nu uităm, fața noastră se începe de aici. Și cu mișcări ușoare pe masaj, punem peste tot. Și masăm ușor până simțim